Bun, dragii mei, sunt eu, Dragon Sky, și am revenit cu un nou video. Ce facem, de fapt, înainte de a vă spune, vreau să vă arăt ce am făcut. În primul rând, după cum vedeți, sunt puțin schimbate texturile. Folosesc Fateful. 2. Aici am pus half slab-uri, ca să nu se spawneze mobi. 3. Aici am făcut primul nivel, l-am făcut on-cam, dar nu a mers. Pe motiv că nu a mers filmarea, s-a blocat și s-a pierdut aproape 90%. Ce am făcut? Deci, ca să vedeți. Am omorât un zombalou și ne-au picat astea. Am făcut un arc și niște săgeți. Am făcut rost de o găleată. Deci am vândut din acele acolo pietre și pământ. Am sortat cât de cât, să zicem, materialele. Și am făcut aici, hai să zicem, parterul. Vreau să-i mai fac un nivel. Și asta aș dori să fac acum. Oh, păi ia uitați ce vecin avem noi acolo. Hihihi, haideți să-l salutăm noi cum trebuie. Deci, avem inventarii tweak instalat. Și, credeți-mă, este de folos. De fapt, hai să mănânc ceva să-mi dea regen la viață. Eu 2. Hai aici, vecine. Așa. Să nu-ți mai vină și acoliți. Doar atât. Te duci să rântochești? Mă rog. Haideți să facem acum niște half slab-uri. Avem niște vecini pe acolo. Hai să zicem din mai puțin de 24. Din 12. Ba, e mult 12. Din 6. Cam atât. Hai să-i poftim și pe... Îi luăm pe rând așa. Și avem niște cărbonași pe acolo. Ne. Stați un pic. Ce capam. Așa. We are annoying. În episodul 3 va veni un prieten și sunt sigur de asta. Nu este YouTuber, dar este un prieten de-al meu. Și nu are cont premium. Dar această serie cu serverul acesta va avea doar 10 videouri. Pentru că vreau să mă apuc de Skyblock și de Ring of Fire. Cum stăm cu viața? Am mâncat ceva? Hai să mâncăm de asta. Da, bine că intrarăți amândoi. Bine, nu e... Zombalai și nu e problema. Cu ia ninja-lăi și batem pe amândoi. Așa, mă, să furi. Să fur, mă. Că așa ai învățat. Bun. Punem aici. Ia uitați.
așa vă trebuie. Da. Scuzați un pic. Așa. Bun. Aici, în partea de jos vreau hefleburile. Scuzați-mă un pic. Așa. Am revenit. Deci, ce și cu microfonul, îl avem pur și simplu oprit. Off. Și am filmat eu vreo jumătate de oră. Și pam pam pam. Mă uit eu să mă pregătesc să-l pun pe YouTube, ca înainte de a pune. Și cred că toți youtuberii fac. Îl verifică, că nu poți să pui, adică faci vreo gafă ceva. E normal, adică. Așa e mai ușor, parcă. Și vreau să acopăr toată zona cu slab-uri. Și să fac nivelul 2. Mai fac niște slab-uri. Vă dați seama că o să intre ceva lemn. Dar ne putem permite, aveam aproape 2 stack-uri la început. 33. Hu. Perfect. Vreau să fac în această serie și un mic mob spawner. Nu foarte mare, dar să fie. De ce? Păi, nu știu. Pentru că videoclipul ăsta vreau să fie și pentru cei care sunt mai noi în comunitatea Minecraft-ului și cei care sunt mai vechi, adică pentru, să zicem, toate nivelele. Așa. Eu dacă urc, deci pe aici, nu e prea mult. Aici. Nu, și nu pot să cobor de el. Așa. Da. Intră ceva lemn, deci au intrat mai mult de 2 stack-uri de lemn. Deci nu planks sau ceva. Aici, cu model frumos, pattern. Ia uitați. Mai am nevoie, hai să zicem vreo 1, 2, 3. O să ne dea 24 fix. Cred că o să ajung. Și asta e podeaua la nivelul 2. Așa. Aici am făcut puțin pattern. Schelete, poate avem noroc să ne dea săgeți. O luăm așa ușor prin învăluire. Hai aici, hai. Nu. Dai. Combo. Mamă, deci până acum m-am chinuit să fac rost de arc. M-am bătut la spider și nu vreau să-mi dea pânz. Acum,
Când am nevoie de săgeți, nu îmi dă, fraților. Vreau să construim și nivelul următor, iar acoperișul o să vedeți cum o să-l facem. Să-l facem în stilul acela chinezesc. Made in China. Așa. Sabia o ținem. O să avem nevoie de lemnul ăsta. Și de, hai să zicem momentan, sticla asta. Și ce vreau să fac din sticlă, deci din jumătate de sticlă, vreau să fac pane-uri, glass pane-uri. Și 64. Fix un stack. Acum știu sigur că aici avem de asta de pus. Aici avem. Continuăm pattern-ul. Deci cum este? Stați o secundă. Este aici. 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 Și aici. Încă 3. Deci una. Asta nu se pune, asta nu se numără. Deci 1, 2, 3. Sunt? Ia. Una, 2, 3. Sau nu? Păi fac așa. De fapt, slash kit. L-am luat? L-am luat. Înseamnă că fac așa. Mă duc aici. Iau un topor. Da, logic. Lucrez cu lemn, dar n-am topor. Logic. Așa, hai să iau și asta. Aici, aici, aici. Mai am una, 2, 3. Una, 2, 3. Așa. Una, 2, 2, 3. Cam da. Așa. După aia transformăm tot asta. Și ce facem? Păi, urcăm frumos, dacă reușim. Aici. De fapt mi-am dat seama de ceva. We can make așa și așa. Și cu astea două de pământ. We can make așa. Așa. Și spargem pe asta aici, că nu-mi place cum stă. Pe aia we can facem așa. Și trebuie să facem aici să o numim. Am putea să o numim, cred. Na,
Sincer, nici nu știu cum aș putea să-i zic. Cred că un nume bun ar putea fi ceva gen... o bandă, haideți să-i zicem, care să înconjoare. O să mai fac eu rost de niște lemn. O închem sau o chem, voi ce-ați zice? Cred că ați fi mai de acord să fac off-cam. Și da, cel mai bine ar fi să fac off-cam. Momentan lasă-le pe toate într-un cufăr, că știu de unde să le iau. Toporul am nevoie de el. Le iau după aia de aici. Doar o sabie mi iau pentru că nu am chef de surprises cu moștri. În sensul de nu am chef să-mi pierd. Haideți că fac o închem. Fuguța, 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 fuguța cu sabieuța în mână. Așa, ușurel, ușurel, fuguța, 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 fuguța. Cu skill-urile noastre. A apărut deja unul. Nu, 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 nu. Avem un rotan flash. S-a părut că am văzut un schelete. Da. Da, cred că aș putea să mă apuc să fac cu cablu structura. Dar nu iau mai mult de jumătate de steg la mine, că n-am chef să pierd. Ce jumătate de steg? 28 e destul. Cu cablu îmi permis să mai pierd, dar nu altceva. Asta trebuie să fie full aici de cablu. Mamă, ce repede. Stați că luăm sabie pe ăsta, îl batem. Neapărat. Ne luăm super armura noastră. Nu, deci de asta ne luăm pentru că ați văzut ce are. Avem și noi armura. De ăla neapărat ne luăm. Ce carot, las așa. Neapărat vreau să ne luăm de ăla. Unde fugiși? Unde fugiși, mă? Aici. Mama are R. Nu! Mamă, mamă, mamă. Dai. Hai, dă-ne drop ceva, dă-ne drop ceva. Nu, du-te aici. Dai. Nu contează că suntem acasă. Hai. Spawnează-te repede, fuguța. Să nu aibă timp să fugă. Sabia. Și unde ești? Unde-mi ești? Nu-mi spune că... Nu-mi spune că... S-a respawnat. Deci, uită-te și tu. S-a despawnat. Ai, mă. De acolo doi scheleti, dar nu... S-a despawnat. Ai, mă. Mergem și ne batem cu scheleți, dar nu folosim armură, că n-am chef să dau damage. Sau folosim când apar și ăștia mob de ăștia mai speciali. Pe de altă parte, putem să ne jucăm cu lezarcul. Ce înseamnă asta? Mamă, cum o săvânt. Aveam un archiu cu jumătate de damage, așa. Și 4 săgeți. Băi, ia să vedem noi. Din câte țin eu minte, arcurile de vanila sunt destul de ok la...
dat în oaie. Ia uite-l. Ce? Hai că ne luăm și de spider. Și fugim și acasă. Prin și ușile. Intrăm și în casă. Și da, cam atât pentru acest video. Mâncăm ceva ca pe final de video. Să ne dăm și noi regen la viață și la tot ce e pe aici. Și cam atât. Eu vreau să fac o serie de Skyblock și una de Ring of Fire, deci sunt... Dar vreau să le fac nemodate și după aia să fac o serie care să aibă foarte puține moduri. M-am plictisit sincer cu atâtea moduri. Eu m-am plictisit și de Vanilla, dar nu știu. Adică nici nu știu sincer. Mai sunt așa plin de săgeți? Nu. Ok. Cam atât și vă aștept data viitoare. Sunt Dragon Sky și vă zic la revedere.